Aici e a doua parte. Am crezut că o să mă încadrez în timp, doar că văd că nu prea. Așa că fac și a doua parte. Numai ca să termin aici. Văd că l-am făcut, dar nu cred că mi-a ieșit foarte bine. Știu acum cum să-l fac. Și am văzut că n-am avut nici măcar un like sau dislike, ceva. Totuși, măcar conta. Bă, ce mă enervează. Nu, mă. Hai bag o parte aici. Mai trebuie lanterne. Așa le las și... Acum nu știu ce să mai fac. Pun torțe. Aceasta cred că aș face aș face un portal, m-aș duce în iad și nu știu ce să mai. Am văzut că am început să am din ce în ce mai multe vizionări, de ce bine. Și le mulțumesc cărora mă vizionează, dar lăsați și voi like-uri măcar sau dislike-uri sau ceva. Niciodată n-am putut să fac o sabie, am încercat de fiecare dată să fac o sabie nu mai țin aminte. Acum o să fac, cred că și un tun. Mai țin minte cum se face. Să se face. Dacă nu mă uit din nou. Nu știu dacă îmi trebuia. Da, îmi trebuia. Torțe nu îmi trebuia. Mai trebuia și... un mâner. Care eu l-am aruncat. Și astea. Asta îmi trebuia. Parcă aici erau două, doar că nu mai țin minte. Dacă erau două sau mai multe. Aici chiar nu mai țin minte dacă era de 3 spații de aflăm. Parcă era de 3 spații, fiindcă aici puneam... Mai bine acopăr aici. Da, era de 2 spații. Așa. Oh, m-am încurcat și aici. Trebuia să fiu luat decât un spațiu. Deci decât o din asta trebuie să fiu de aici. Uite fiecare dată, dar aici o să fie mai greu. Că trebuie să așez cum trebuie. O găleată cu apă îmi trebuie.
Așa, TNT, am uitat asta, TNT. Așa, TNT-ul. Sigur era mai mare asta, știu. Cam pe aici. M-am și inundat. Aoleu, de fiecare dată mă încurc. Hai, până aici. Da, până aici. Aici nu mai țin minte. Parcă... Mă scuzați. Parcă trebuie așa. Și aici TNT. Știu că undeva nu trebuia să pun TNT și cred că acolo. Aflăm noi. Acum trebuie să dau astea la maxim. Și aici o să fac iarăși un perete din TNT. Cam pe aici. Stați puțin că sare câteodată destul de mult. Cred că odată o să fac un episod și o să pun 10.000 de TNT-uri și o să le număr și o să fac o dată mai explozie. Știam eu că n-am mai pus aici. Am învățat și acum cum se face TNT-ul pe survival, că înainte nu știam. Mă încurcam de fiecare dată. Aoleu, trebuia și mai în dreapta, că altfel. Să nu sar. Că mie că dacă sare. Mă enervează zborul la creativ. Mai bine să ai toate alea, doar că să n-ai zbor. Speed, ceva, să mergi pe jos, dar oricum ai deja, dacă mergi. Aflăm acum dacă am făcut bine. Sper că da. N-am făcut bine. Da. Prea mic. 1, 2. Mă uit acum iarăși pe net să văd ce am greșit. Nu știu, ține minte că asta trebuia pus aici, nu înăuntru. Apa. Trebuia să pun și aici TNT. Nu știu dacă am pus. Oh! Trebuia să nu opresc. Din nou. Facem așa. Stai că trebuie să te faci așa. Ăla nu trebuie. Înseamnă că undeva pe aici am greșit. Cred că ultimul trebuia să fie pus. Dar n-are cum mai ajunge. Și mamă, ce a explodat! Uaa, cât nisip! Și gresie! Mă uit imediat la cât nisip și gresie la